E o seară de mijloc de august când ajungem la Marius, în Valea Inzerului. Ne grăbim să revedem aceste locuri minunate, atât de dragi nouă. Munții, căsuța veche de 150 de ani, viței ce se nășteau tocmai în timpul vizitei noastre de data trecută. E atâta liniște și o lumină atât de caldă, că până și Cătălina e impresionată. Făcuțele se întorc la sălaș cu loptic bun și proaspăt pentru vițelușii. După ce se satură vițelușii, începem și noi mulsul. Stăpânul casei, domnul Silviu, are tehnică și spor. La fel și Viorica, cumnata domnului Silviu. Eu încerc de câteva ori să extrag niște lapte, dar degeaba. Nu-mi iese deloc. Până și copiii s-au plictisit să aștepte lăpticul mulți de mine. Încântată de experiență și intrigată de nereușită, ne întoarcem spre casă cu gălețile pline de lapte mulți de profesioniști adevărați. Marius își recuperează și poneiul de la păscut. Împreună formează un singur trup și suflet, un centaur. Surprins de hărmălaia noastră, un sălaș ne privește curios, ascuns pe după arbori. Acasă, fetele lui Mica se pun pe întins un cort, așa, pentru copii, iar eu mă pun pe pozat lăcuste și tot ce mai găsesc prin curtea lui Marius. Uite o imagine care îmi dă gânduri filozofice despre ciclul vieții și destin. Copiii, toropiți de căldură și sătui de joacă, savurează și ei libertatea de aici. Eu și Mica încercăm să aflăm cauzele eșecului meu la mulți făcuța. Concluzia, ori reușesc din următoarele 3-4 încercări, ori mă duc la supermarket să cumpăr lapte. Vine și vremea pregătirii locului de dormit peste noapte. Cătălina e mai circumspectă, dar eu abia aștept să dorm în fân. Ce miros, ce țărit de greieri și cu oamenii pe care îi iubesc. Da, e perfect. Ne vedeți? Suntem acolo, sus, în fân. Și așa arată dormitorul nostru a doua zi dimineața. Dar asta e deja altă poveste. Pe curând!